Ușcaler ce-o răsărit soarele. Acolo ce-o mai răsărit. Rățtenele ceva. Nu voi că vă dau la găuăzi. Haideți, eu era. Mira. Stava amburu. Suntem la o fermă din Geam, iemne. La o fermă. Adică la firma telefon. Cloța infoiată. O spune chiar tibi montro. Ce găla? Că răriți pe aici, că vă dau la găuăzi. Și nu vă văd bine pe nici. Ia auziți-le pe aștia cum. Ia căs. De acolo. Uite acolo ce soare frumos. Mai ceva ca în povești aici. Cine a venit? Țeti a venit. E încuiat, Țeti. Cuiat. Ce are de zis această mâță? Această mâță e nervoasă. Ușcălii. Ușcaler, ce pădure faină e pe aici. Aici, zonă adorabilă. Ce faci aici? Faci gata. Te-ai trezit. Jadar, nu? Te-ai trezit. Da. Ușcaler. Ce vreme adorabilă e pe aici. Și în această pădure miniatură. Se lasă dimineață. Ia câtă, cum se vede, câtă. Stibi, pantor grindă, da,
Hai rete, come chiama? TV Pantor Grinda. Andiamo, mia blind. Acum 2 ore. Înainte l-am sexat pe Cabral! După când vezi pe net, Cabral strălucește foarte mult și miroase îngrozitor. Iar acum să vorbești cu Tibi? Ciripițea despre Cabral. Despre Cabral! Hai, Tibi Ciripițea, vorbește cu Buha despre Cabral. Cum ți se pare ție Cabral? Cabral! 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 Cabral, foarte scârbos, da! Din cauza lui am făcut bani, Păi, nu de mai înainteam halit un tort și-o venit Cabral și-o puțit și mi s-a făcut grează și mai am cu fulit, da. Și am făcut panică. Da. Nu ne prea pică bine la găuăți putoarea lui Cabral. Nu. Cabral, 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 După cum vezi, bufadaiblule, este mult stibilei și Cabral cam strălucește mult iacăt acolo. Ușca, scârbosă-i, nu uite acolo. Aoleu, ce scârbosă-i de mama mortele.